Salutare toată lumea și bine v-a regăsit la un nou episod de Skyblock alături de Paul. Alo. Suntem pe Xeno. O să Skyblock vă las episodul IP-ul în 2. descriere, da. Aici și peretele abonaților sub sub mapă. Am mai făcut ceva progrese din primul episod care l-ați văzut, care abia am început. Să n-am mai filmat de o... Oh my god. Ok, stai că nu a reținut numele abonatului. Stai așa. Franz. Prank, stai așa să-l și scriu. Ran liniuță. Stai, ce dracu scrie liniuță. Mai scrie tu odată numele pe chat. Paul. Bine, bine, stai că eu am tastatura pe română. Ah, Unde n-ai de eu? Franz, de... Au mic. Nu mă dau să și și D-A-I. Ok. Felicitări Pranks Day. Ești pe peretele abonaților. Aplaudăm aici frumos. Stai să... Bă, semnul ăsta-l bag aici. Oh my god, ce faci mă cu atâtea semne? Că n-am eu atâția abonați câte semne să aici în pula mea. Ok, hai să ne punem armura Pro 4, vedeți și voi sabie, treburi aici. Ouă care clocim și noi niște găini. Avem un pui. Spawn. Și acum vreau să vă arăt ce progres am făcut noi într-o săptămână. O să... Să zicem o săptămână, nu cred că o trecut mai mult. Și începem. Fac aici frumos adecvat, avem fiecare din generator din ăsta, pula mea, care sparge în piatră. Ăsta e al lui Paul, ăsta e al lui Mike, ăsta e al meu, ăsta e al lui un Andrei și acolo mai încă un tip care e cu noi pe insulă. Și așa, am început cu astea, bun, aici avem un spawn, aici avem un generator de ouă. Așa. Bă, dar mai schimbă și tu cotețul la dracu, că pute. Ok, aici avem un enchanting table. Aici avem spawnerul nostru, stai că vă și arăt. Urcăm, o să fie un pic de lag. Oh my god, începe. Și aici, cum vedeți, îi... Sunt 97 de spawn. Îți 97 de spawneri aici. Dacă stai un minut AFK, îți pușcă PC-ul. Na, no stres. Faci level 30 sau Faci level 30 în 10 secunde dacă sunt zombie jos. Ok, aici avem generatorul de sugar. Paul a făcut. Nu mă întrebați pe mine că nu... Uite pe la mine însă. Ok. Vrem să mai extindem pe aici, să ne mai extindem. Firați voi să fiți, stai un pic. Muzică, stai să dau mai încet că stau de tare. Ok. Aici avem spawnerul de căței. Avem căței aici, după mata. Aici de mâncare. Aici avem o fermă de cacao. Aici nu mă întrebați, nu știu ce e asta, asta e prima dată când o văd. Aici cred că e de cactus, vrem să facem. Unde? Chestia asta. Aia mare care am făcut eu? Da. De cactus, așa-i? Aha, o să fie de cactus. Ok, aici avem o fermă de sugar, stai să vă arăt și cum funcționează. Pac, frumos adecvat. Băgăm ferma aici, luăm semințele și plantăm. De sugar fermă. Am stat cam în jur de vreo 3 ore. Sugar de grâu. Am stat în jur de vreo 3 ore ca să o fac. Nu doar ferma asta, vreo 4 ferme. Poate. Toate astea aproximativ. Adică toate astea care le vedeți pe linia asta, toate sunt făcute de mine. Până în capăt acolo. Așa funcționează și astea, n-am chef acum să le mai asta. Și acum apăsați pe asta și trebuia, bine bă, că apăsați tu. Apăsăm frumos pe pleasure plate-ul ăsta și le... Pleasure plate, da, bravo, bă. Dar ce e ăsta, mă? Vino cu Da, vino mă aici să vezi ce e ăsta. n-ai băgat și pleasure plate. Dar ce e ăla? Mai dăm cu whatever. No, pe pleasure plate. Pleasure plate, lever, nu contează orice. Avem plate. Și automată, nu trebuie să mai spargem noi. Așa, trecem mai departe, nu știu ce să mai arăt. Da, avem și aici un strand, o piscină pentru femei, când mai vin gagicele pe la noi în vizită. Să le... Oh, fuck, aici ce... Da, da, da. Când mai vin gagicele aici, stăm frumos. Asta șmecheră e asta, hai la mine. Da, bă, uite, stai că mici eu. Da, nu uitați să apăsați butonul de like să strânge cât mai multe like-uri. Ce faci, bă? Stăm aici pe și ești lung.
Asta că mă cam enervează, dar e cam lung așa. Și de lemn, n-are o plapă, mă, ceva mă enervează. Da, și cam atât am făcut noi progresul ăsta în o săptămână. N-am făcut oare, nu știu ce, mamă. Aici niște bani și noi n-avem mulți bani, numai un cufăr, 2 cufere, 3 cufere. Vreo 3 cufere și un pic, n-avem bani. Suntem săraci, ce să fac eu? N-avem ce să facem cu banii ăștia, nici de o zi nu ne ajunge. Așa, stai să vă arăt și ce am în PV. Că poate există și PV, eu n-am știut până acum. Am 39 de mere, ia stai. Am și un nou de ocelot, niște XP și multe târnăcoape din astea OP. Hai să te le pun. Și aici târnăcoape din astea, că mă las Africa, plec undeva, mă las Africa frumos cu astea. 2 săbii bune. Niște armură. Slash kit. Ia să mergem să votăm și noi frumos. Slash war. Hai să mergem să votăm, să vedem ce ne pică la vot. Să strângem multe like-uri, că în ultimul timp nici like-uri, nici abonați, nici vizionări n-am mai strâns. Nu s-au de stea că dau încet astea. Și eu uit acum. Deschidem aici, te rog, ceva armură prut 4. Oșcu nu mai am nevoie de armură. Aha, armură de aur. Nici nu pot să o arunc în puii mei. Obiecte. Nu cred, uite ce mi-a dat. Ce ți-a dat? Lol, ți-a dat un slab. Deci nu știi ce nu trebuia. De ce dracu ai avea nevoie de... Oh, mi-a picat ardină la OP. Să mor. Da, mă, GG, fac... Drop by Gman More, scrie pe ăștia. Uite ce am viață. Uite-l aici, arc enchantat. Easy. Hai că easy, boss. Stai așa, să-mi iau o săgeată de acasă. Sunt mai multe warp-uri, v-am arătat în episodul trecut câte warp-uri sunt. Am nevoie de o săgeată. Așa. Mamă. Buf. Bă, nu mai avem măr. Ce dracu. Trebuie să arunc panta. Mi-am aruncat toporul. Dar nu mai este vântul, serios. Am puțin lag de la spawner. Bă, e stopat acolo, da. Și da, am uitat să vă arăt, mai avem și o zonă de AFK, asta n-am prezentat, o zonă de AFK și un spawner de, se pare că e de oi acum, înainte era de vacă, adică uitați-vă și voi, mâncare, frate. Spune una din asta care îți trebuie... Ți foame, mâncă de aici, tată, că bagi în tine, poți să fie și 500 de player, că mâncarea asta îți ajunge. Papea, mă. Da, după episodul ăsta, eu cu Paul o să facem ferma. Da, cam asta e insula noastră, nu știu, hai să mai facem ceva în episodul ăsta, să vedem, să nu vă plictisiți. Da, uite, vreau să vă mai arăt și challenge-urile. Mai avem și challenge-uri aici, eu am cam mai mult de jumate complet. Adică rândul ăsta e complet, rândul 2 complet. Rândul ăsta mai îmi trebuie 2 și ăsta de aici. Și dai click dreapta pe ăla de... White wall, am nevoie de toate culorile posibile, what the fuck. Hai că ăsta de oi. Oh my god, toate culorile posibile, what the fuck. Mamă, e challenge greu. Și challenge-urile nu vă ajută cu nimic, adică atâta că vă dă bani. Money. Vedeți, eu am 1400, vă dă bani, îți dă bani când faci challenge-uri. Și mai aveți AH, dacă scrieți AH aici e un shop. Bă, eu trebuie să-mi iau alea de la shop în puii mei. Mai am ceva pe aici. Eu mai am de la shop oasele astea. Târnăcoapele astea le pun cu 30 de bănuți, dacă mi le cumpără cineva. Săraci. Săraci, dă-i dracu. Ăsta îl pun cu 100 în puii mei. AH, SLL, 100. Ăsta cu 30. Dacă nici așa nu le mai cumpără, n-am ce face pur și simplu cu ele. E atingere de matase și... N-am ce face. Chiar n-am ce face cu ele. Sper că n-ați văzut nimic. Eu n-am văzut nimic. Adică de ce? Ce ai făcut? Merele astea le pun cu 600.
Ok, și Bă, vedeți, acum ce dau să- aici sunt itemele care le-am pus eu la vânzare, frumos. Aici scrie și numele de la cine acolo, preț și vânzător. Da, hai să mai facem ceva, hai să mergem la War PvP. Mă duc, aici e echipa eventului, dacă nu știți. War PvP alele. Bă, și player cu care să vă jucați, adică nu e ca și cum n-ați avea cu cine. Nu weekend sunt mulți playeri. Da. Skype-ul, dacă vreți cumva să donați pe server, l-aveți aici, pape. Felicitări oricum pentru abonatul de pe perete. Aha, cred că a venit cineva, nu? Nu vine nimeni. Și puteți, dacă aveți 24 de ore pe server, puteți să donați pentru, adică puteți să dați cerere pe forum pentru jucători plus. Vedeți, eu am o zi și 18, habar n-am ce sale. Cred că o oră și 80 de secunde, pana mea. Ceva de genul. Deci eu am o zi, aș putea să dau cerere de forum. Mi-am amintit cum am făcut spawnul de pe play. Spawnul, ferma de cactus de pe play, Da, știi? da, Că o mai știu. uite. Ok, Paul muncește acolo la fermă, hai să vedem cum muncește. Baftă, Paul a Zici muncit. că s-a animat să-mi bag piciorul. M-a dat afară de pe server. Nu mai e serverul. Bă, mai mereu, să zicem. Nu m-a scos și pe unul, știi? Aoleu, stai așa, că trebuie să mă registrez, stai să închid un pic aici să nu vedeți voi nimic. Băi, sigur că nu se Nu se vede, nu se vede, fără griji. Că mă uit eu pe filmare, Dar atunci când ți-am văzut-o. taci din gură. Mă uit eu, m-am uitat eu pe filmare. Și nu se vede nimic, imagine neagră. Eu, Gata. băi, că ți-or intra vreo 10 pe server. Nu știu de ce m-a dat Și tu? afară. Da, ne-au scos pe câțiva, dar nu știu de ce. Pentru că filmezi și le faci reclamă. Asta e. Ce vrei acum? Că să fac. Bă, mi-aș să-mi bag. Dacă strângem mult mai multe like-uri la episodul ăsta, dacă strângem în jur de 7 like-uri, când strângem 7 like-uri, postez instant următorul episod. Instant, acum facem 5 episoade. Da, dacă postez episodul în momentul ăsta și în momentul ăsta strâng 7 like-uri, îl postez pe următorul instant. Deci că Dacă nu fac 7 like-uri, nu mai postez. La bune. N-am mai făcut de mult 7 like-uri și na. Pac, omorâm câini, pac, suntem nemernici. Hai să mergem să mai culegem fermele. Da, pe când o să filmez următoarea tură, să fiți siguri că o să fie mult mai multe invenții ca și acum am. Adică ce mai avem de făcut, bă? Mai avem platforma aia de jos, care trebuie să nu, continuăm. o lăsăm așa. Dacă mai faci, să facem level, știi? La Da, momentan o lăsăm așa. dar acum nu mai trebuie să facem. Eu, Mai avem ferma de cactus, mai avem ferma automată de nether warts, mai multe ferme. O să-l ajut și eu pe Paul imediat. Numai să... zombie. Warp shop. Du-te, bă. Stai să vedem că mi-a apărut nu știu ce. Abandon. O să mă uit pe filmare să văd dacă cumva mi s-a văzut parola, să nu postez la naiba episodul cu parola mea. Că după aia să vezi ce e pe am meu. mai trimis invitații la el pe insulă și am zis că nu vreau să merg la el, știi? Și acum oare dacă dă-te pe ala n-ai, oare ce zici când vede toate astea? Da, O să nu mai avem, hai frate, jucăm de o săptămână, pe alții care joacă de o lună, cred că au dublu cât noi. Aia care joacă de lună sunt unii care nici jumate cât avem noi. Am văzut Păi eu da din frate, astea. dar uite-te cât suntem noi, adică na. Suntem 1, 2, suntem vreo 5. 5, 6, 5 dacă suntem. intră și... Da, în fine. Zombiul lui Dumnezeu mor odată. Uite, avem 50 de cactus, lol. Da. Dar bine că acum facem și noi ferma de cactus, că n-am terminat challenge-urile alea grele. Păi tu ai vrut să cherele auzi la el. Grele, na, să stai, pui Las, mei. las. Hai să luăm și ferma asta. Aș fi vrut să fac și niște eventuri pe server, adică să vă dăm și voi niște bani, iteme prot 4, sabie cu ascuțime 5. Dar nu se pot lua itemele. Dar nu putem să luăm itemele. Dacă nu ești pe insulă cu mine, tu nu poți să iei itemele. Oriunde am fi, la spawn, la mine pe insulă, nu contează.
Nu, dacă venim la voi pe insulă, că asta e. Da, dar trebuie să ne dați să invite pe insulă și aia e mai complicat, nu avem cum, că... Nu trebuie niciun invite, trebuie să faceți un semn cu welcome, să nu știm să facem warp-ul. Și după... Cred că nici nu se face, Paul. Și numele. Cred că nici nu se face, sincer. Oh, Culegem și noi ferma. N-am facem ceva special în episodul ăsta decât am vrut să vă arăt ce am mai făcut noi. Și poate din episodul următor vom face și ceva. Nu știu, vedem. Așa. până atunci fermoasă de cât o să fie gata. Da, mult mai multe va fi gata. Depinde cum dați voi like. Dacă vă uitați, nu vi greu. O secundă durează numai cât apăsați butonul. Ok. No, Paul, vii aici să cheb. Stai să măcar primul rând să-l termin. Ok. Hai să vă arăt și eu ce avem pe aici pe cufere, niște jgărenii, cum ar veni. Ieftin. Nu prea multe chestii, niște undiți, ce mai avem pe aici? Aha. Ne, nimic special. Și până astea avem niște Hai să porcării, chem, iară. că trebuie să plec. Ah, ok. Deci cam atât a fost și eu și cu acest episod. Eu am fost Găman Mores, alături de Paul. Pa, pa.